Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. A trecut ceva timp de când n-am mai făcut noi review la sisteme și de data aceasta am lângă mine o Diaxa cu seria nouă de procesoare Ryzen 7, mai precis 3700X, o placă grafică 2070 Super, 32 de GB RAM, 512 SSD și cu 2 TB HDD. Dar hai să vedem ce găsim dincolo de capacul de sticlă și apoi să facem teste sintetice. Mă rog, testele sintetice au fost făcute înainte, dar să aruncăm o privire asupra lor și bineînțeles să-l testăm în gaming. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Iar acum, hai să aruncăm privirea aceea asupra testelor sintetice. Hai să fac puțin ordine pe desktop, pentru că mi-am împrăștiat pe aici ferestrele. Hai să începem cu Cinebench. 4847 de puncte în multicore și în single core 494 de puncte. În TimeSpy am scos 8788 de puncte și 8634 de puncte pentru placa grafică și în Firestrike 19476 de puncte scorul general cu 21473 de puncte. Ai putea spune că este o bestie de calculator, însă pentru a fi bestia supremă ar fi trebuit să avem un 2080 Super. Dar pentru bun simț, să spunem așa, nu neapărat pentru o opulență tehnologică, un 2070 Super ar fi de ajuns pentru majoritatea utilizatorilor care au nevoie de un sistem pentru gaming sau un sistem pentru productivitate în momentul în care vrei să randezi, să spunem, 4K 60 sau 4K 120. Bine, asta în ideea în care ai cu ce să filmezi 4K 120. Dar trecem peste. Hai să ne și jucăm mai întâi. Cu ce să începem? Hai să începem cu Fortnite. Nu Fortnite, totuși. Jignim sistemul dacă pornim Fortnite. Hai să începem cu Apex Legends. E bine, am pornit și Apex Legends. Avem în jur de 100 de cadre pe secundă cu dropuri de 20 de cadre pe secundă. Bine, depinde de zonă și depinde și de elementele care trebuie randate pe hartă. Avem 78 de grade în placa grafică și undeva la 70-80 de grade în procesor, însă MSI Afterburner cu Riva Tuner nu vrea să funcționeze în momentul acesta. Probabil este un bug din sistem, din driver, dar jocul se mișcă cât se poate de fluid. Nu am absolut nicio problemă, nu am absolut niciun lag, toate elementele arată extraordinar de bine, iar procesorul este utilizat în jur de 20%, în medie de 20%. Văd că la un moment dat era 15%, stă în 18-19 și urcă până la 20%. În schimb, placa grafică este folosită intens, aproape 96%, 97%, dar stă constant, destul de mult, ceea ce mă bucură acest lucru. Sistemul este destul de stabil și experiența pe care o ai atunci când utilizezi sistemul mi se pare foarte bună. Bine, totuși trebuie să ținem cont că și acesta este un sistem destul de scump. Așadar, dacă nu se întâmpla asta, aveam anumite dubii și trebuia să-mi pun anumite întrebări. Mai departe ne jucăm Battlefield 5, unde situația este similară, experiența de gameplay este neîntreruptă, însă avem o rată de cadre pe secundă ceva mai mică, între 70 și 80 de FPS-uri pe secundă, 76 de grade în placa grafică și din nou acel bug persistă și nu pot să vă spun temperatura procesorului, însă aceasta din nou ar trebui să fie între 70 și 80 de grade. Procesorul este utilizat în proporție de 40-50% cu spike-uri către 55% și placa grafică în proporție de 96%. Văd că stă constant, totul este stabil și îmi place acest lucru. De asemenea, trebuie să menționez faptul că nu am activat RTX pentru că mănâncă FPS-uri, însă, având în vedere că avem un 2070 Super, chiar și în momentul în care activezi RTX-ul, nu o să ai vreo problemă, o să ai cu vreo 10-15 cadre mai puțin, în funcție de load, în funcție de joc, în funcție de felul în care este optimizat jocul și așa mai departe. Sunt foarte mulți factori pe care ar trebui să iei în considerare. Unul dintre ei ar fi să te uiți
mai atent unde tragi cu arma și să nu te bagi în bătaia focului atunci când te joci Battlefield 5. Cam asta ar fi și cu Battlefield 5. Îmi place experiența, îmi place felul în care se mișcă jocul și nu am absolut nimic de comentat la capitolul acesta. Aceea a fost o bombă. Am încercat să-l omor. Nu am experiență în genul acesta de jocuri. Eu m-am jucat Serious Sam pe turist sau pe easy. E bine, ne jucăm și Anthem, ultimul joc de pe Origin pe care îl testăm în momentul acesta și, sincer să fiu, este cam solicitant pentru acest sistem. După cum putem observa, avem între 60 și 70 de cadre pe secundă. În schimb, procentajele și temperaturile rămân similare. Din nou, experiența este neîntreruptă și îmi place acest lucru, dar din nou se vede diferența în momentul în care ai un joc foarte nou și foarte demanding. Îmi place cum se mișcă, îmi plac texturile, din nou 2K Ultra. Având în vedere că nu toată lumea o să se joace 2K sau nu toată lumea are posibilitatea de a se juca 2K, în momentul în care te vei juca Full HD, experiența o să fie ceva mai fluidă, să spunem, nu că acum nu ar fi destul de fluidă. Văd că am crescut la un moment dat în FPS-uri, aveam 78 la un moment dat. Cam asta ar fi și cu Anthem. Eu sunt mulțumit, duce foarte bine sistemul acest joc și, sincer să fiu, nu văd de ce n-ar fi una dintre alegerile tale. Dacă ai un ecran 2K și vrei să te bucuri de o experiență de gaming cât se poate de fluidă și neîntreruptă. Mai să fie, ne jucăm și Fortnite în momentul acesta și, după cum am preconizat, avem 100 de cadre pe secundă și momente când sare de această valoare. 78 de grade în placa grafică, 96% de utilizare al plăcii grafice și procesorul practic nici măcar nu simte jocul acesta, pentru că stă în 13%. Foarte interesant, foarte bine. Din nou 2K Ultra. Și dacă vă întrebați de ce am rata aceasta de cadre pe secundă, e bine, acesta este motivul, rezoluția foarte mare, pentru că în momentul în care te vei juca Full HD o să sară de 120-130. Bineînțeles, din nou în funcție de configurație și așa mai departe, dar cam asta ar fi media pentru un RTX 2070 Super. 90 de cadre pe secundă în momentul acesta, merge foarte bine. Este foarte stabil din nou sistemul, nu avem variații foarte mari. În schimb, sunt curios de ce nu funcționează Riva Tuner în configurația aceasta. Nu am ce să comentez, dar sincer să fiu, jocul acesta nu este neapărat foarte bun pentru benchmarking, având în vedere că dacă te chinui, ai putea să-l faci să ruleze și pe un laptop cu i5 și cu MX130. Da, cred că funcționează și cu 930, foarte slăbuț jocul acesta, dar e vorba despre experiența pe care o ai. După cum puteți observa, la 2K se văd detaliile foarte bine, firele de păr, apa, reflexia în apă și așa mai departe. Așadar nu se compară, dar acum ne jucăm PUBG, unul dintre, mă rog, hai să nu fiu atât de rău. Da, nu este unul dintre cele mai bine optimizate jocuri din lume. Avem 80-90 de cadre pe secundă în jur de. Se mișcă bine, nu suntem întrerupți de nimic. Unele jocuri au pe E acțiunea, altele pe F. Mă enervează genul acesta. Deci nu e o chestie. Cum era R. Toată lumea știe că pe R ai reload în orice joc, inclusiv în jocurile cu mașini. Dacă te-ai bușit și te-ai răsturnat, apeși pe R și dai reset. O chestie pe care am întâlnit-o printre primele jocuri de pe PC vreodată, sau mă rog, unde aveai nevoie de o tastatură. Dar experiența este neîntreruptă, îmi place acest lucru. 95-97% de utilizare. Un sistem care se mișcă super inclusiv în PUBG, care este un joc nu atât de super, dar are o popularitate destul de mare. Poți să te joci și pe telefonul mobil, experiența este similară
Și sincer să fiu, mă pricep mai bine pe mobil decât la PC. Ciudat. Sau poate nu e atât de ciudat, cine știe. Oricum, sistemul se mișcă foarte bine. Puțin overkill, 32 de GB RAM din punctul meu de vedere, dar cine sunt eu să judec? Ai 32 de GB cu care poți face absolut orice vrei și or să te ajute foarte mult în momentul în care faci randare video, editezi fotografii sau folosești aplicații care au nevoie de RAM foarte mult. E bine, ne jucăm și GTA 5, suntem în casă la Franklin și mi se pare foarte interesant în momentul în care te joci la o rezoluție foarte mare. Am aici o oglindă cu reflexia lui Franklin, care pare extraordinar de reală. Și probabil developerii jocului au spus, băi, când avem oglinzi, copiază caracterul și pare să fie exact ca realitatea în care se află caracterul, doar că în oglindă. Efectiv, spui că mai e un alt Franklin fix în fața mea. Mi se pare foarte interesant, dar detaliile jocului pentru vremea lui mi se par monumentale. Adică... nu pot să folosesc arma în casă. În fine, nu asta contează. Uite cât de mult au pus ei atenție pe aceste detalii. Chestii, reviste, lucruri aruncate pe jos, arată exact ca o cameră de adolescent, doar că Franklin nu mai e adolescent. Bun, am ieșit afară din casă, avem între 100 și 110 cadre pe secundă. Se mișcă foarte bine, 78, aproape 80 de grade în placa grafică, cu o proporție de utilizare de 80%. După cum se poate observa, avem un procentaj mai mic de utilizare. Asta înseamnă că se vede că testăm un joc vechi, mă rog, vechi. De fapt, da, e destul de vechi, având în vedere anul în care a ieșit, dar felul în care arată mi se pare mult peste vremea lui. Sau poate pur și simplu am fost eu mult prea uimit de GTA 5. Dar se mișcă foarte bine, procesorul stă în 30%. Nu avem lag, nu sacadează, nu sughită, nu tușește, nu pățește absolut nimic. Deci inclusiv la capitolul acesta jocul se mișcă foarte bine. Când ai o hartă imensă randată, sau mai bine spus, când ai o hartă imensă de randat în fața ta, nici nu simte acest sistem jocul. Ceea ce mi se pare foarte interesant, acesta fiind unul dintre jocurile mele preferate. Pentru că, de fapt, sincer să fiu, mie îmi place jocul că atunci când dai start new game, te lasă să te plimbi pe toată harta și să faci ce vrei tu, fără să fii nevoit să treci prin poveste ca să poți să treci normal prin așa am vrut eu să sar în lac. E bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip, iar părerile mele despre acest sistem sunt împărțite. Nu aș spune că este un sistem dedicat gaming, nu aș spune că este un sistem nici dedicat productivității. Este undeva la mijloc, sistemul fiind bun pentru ambele tabere, să spunem așa. Poate 32 de GB e un pic overkill pentru gaming, în schimb pentru cei care editează video sau editează fotografii și așa mai departe, cei 32 de GB sunt foarte bineveniți. De asemenea, dacă vrei performanță strict pentru gaming, aș recomanda ceva cu Intel, cum ar fi un i9 9900K, care este destul de scump și bineînțeles vine cu răcirea stock. Așadar, ar trebui să renunți la 32 de GB RAM, să pui 16 GB RAM și să investești într-o răcire ceva mai bună. Spre deosebire de Intel, răcirea stock de la AMD este destul de potentă și te ajută în momentul în care vrei să faci un pic overclock la sistem. De asemenea, în cazul în care vrei să joci competitiv cu acest sistem, nu ești mulțumit de FPS-uri, poți să scazi rezoluția la Full HD și mai poți câștiga 20-30 de FPS-uri în plus. Per total, consider că acest sistem este unul bun la toate. Nu pot să spun că excelează la gaming și nu pot să spun că excelează la productivitate. Având o placă video, un 2070 Super, te ajută foarte mult în momentul în care vrei să te joci 2K, pentru că tot vorbeam de sistemul în sine. În cazul în care dorești să achiziționezi acest sistem sau oricare alt sistem pe care noi îl prezentăm, verifică mai întâi linkul, pentru că există posibilitatea ca stocurile să varieze și nu întotdeauna piesele sunt de la același producător. Spre de exemplu, hardul poate să fie de la un producător sau poate să fie de la altul în funcție de stoc.
În schimb, capacitatea acestuia rămâne la fel. Iar același lucru este valabil și pentru alte piese. În schimb, majoritatea sistemelor rămân cu procesoarele și plăcile video neschimbate și nici producătorul nu variază atât de mult, dar există din nou posibilitatea și în acest caz să nu existe un stoc. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre acest sistem în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!